Dragii mei prieteni, corpul omenesc reprezintă o structură impresionantă de celule, are circa 50-75 de trilioane de celule în corp și cam 100 de miliarde de celule nervoase. Dar ca orice structură vie, el este supus îmbătrânirii și cu excepția celor nervoase, musculare și cardiace, toate celelalte țesuturi îmbătrânesc și mor și sunt înlocuite cu alte celule noi până pe la circa 30 de ani, după care din ce în ce mai greu se nasc alte celule noi. Zilnic în corpul nostru aproximativ 50-70 de miliarde de celule mor și într-un an, într-un organism adult, masa de celule moarte este aproximativ egală cu masa individului. Dintre foarte multe fructe și legume comune, afinele sunt considerate fructele cele mai puternice din punct de vedere al antioxidanților, pentru că au un conținut enorm dintre acestea. Bine, antioxidanții, am spus că ei pot, pe lângă altele, să neutralizeze unii radicali liberi care deteriorează ADN-ul, molecula, celula, țesutul și organul nostru vital. Asociat cu încetinirea și prevenirea dezvoltării celor canceroase la piele, la sân, la prostată, colorectal și așa mai departe. Dacă vrem să reparăm celule hepatice, de la ficat, o să ne ajute foarte mult lemnul dulce. Negrilica sau chimenul negru, vindecătorii în trecut îl considerau sămânța binecuvântată care vindecă de la orice boală sau are orice remediu pentru corp, cu excepția morții. O lingură de negrilică zilnic în mojar, o pisez bine și după aia o pun peste micul dejun, peste ouă, legume, lapte, pâine cu untură și astfel o consum foarte aproape din momentul când ea a fost spartă și atunci uleiurile, având proprietăți foarte mari nutritive, după ce a fost desfăcută sămânța, este foarte, foarte util. Ceaiul verde ajută la tratarea problemelor cognitive cauzate de afecțiuni neuropsihice, cum ar fi demența și schizofrenia. De asemenea, aloii mai conține și vitamina B1, B2, B6, B12, care susțin procesul de detoxifiere a organismului nostru, iar în special vitamina B12, care are o importanță foarte mult în sinteza acizilor nucleici, care conțin cumva informații necesare dezvoltării celor în organismele vii. Asta poate să ne ajute să rămânem mai tineri, mai mult. Dacă aveți acasă o plantă de aloe vera, poți să extragi gelul, să beneficiezi de o concentrație mai mare de ingrediente active și dacă ai una, ar fi util să aibă minim 2 ani de zile ca să aibă mai mult gel.